De această dată vreau să prezint o rețetă începută de vară, una foarte simplă, pentru că sunt foarte mulți credincioși care au probleme cu sănătatea și vor să mănânce mai mult vegan, dar în același timp, având în vedere că avem acces ușor la dovlecel și varza de vară, da? În unele zone mai sus ale țării deja a apărut, am făcut și noi rost de la producători care vând în piețele de pretutindeni de pe teritoriul țării noastre. Facem o varză călită, care îi dau un plus de valoare cu afumătură, în cazul nostru cu butterfish și puțin burtă de somon afumată, lângă care o să fac niște pârjoale de dovlecel. Pentru început o să pun varza la călit, pentru că are nevoie de 20-30 de minute ca să ajungă la consistența pe care eu o doresc. Îmi place foarte mult atunci când fac varză călită să o las să rămână ușor crocantă, da? Pentru a-și păstra toată valoarea nutritivă sau aproape integral. Pentru asta am pus ulei de floarea soarelui simplu de această dată într-o tigaie. O să vin doar cu puțină ceapă pentru început, ca să-și lase dulceața. Și împreună cu ceapa o să punem și butterfish-ul. O să spuneți că poate e posibil să fie prea grasă varza călită, dar varza are nevoie de mult ulei și atunci am pus foarte puțin ulei de floarea soarelui și vin cu butterfish afumat, care o să lase și el grăsime și cu varza pe care o am o să fie numai bine. Varza călită e mai specială, așa să zic. Mie personal mă încântă mai mult dacă are o ușoară tentă de afumătură. Da? Și cum noi în mănăstire avem acces doar la pește, de câte ori avem ocazia, discret, nu foarte mult, pentru că în exces nu face bine ficatului, dar așa o tentă ușoară merge în preparate din când în când. Nu exagerăm niciodată cu asta. Lăsăm să se pătrundă puțin ceapa. Varza, eu întotdeauna pun puțină sare în ea și o las să se înmoaie. O să o stoarcem pentru că vreau să nu lase multă zeamă la final, da? Să fie consistentă. Da, nu insist foarte mult, îmi place cum arată ceapa, o să pun varza, da? După cum ziceam, o să o stoarcem puțin. O să luăm surplusul de apă, lăsăm aici. Se poate face rețeta și cu varză murată, încă avem varză murată, încă e în stare bună în butoaiele din gospodării. Se poate și așa, dar având în vedere că o avem pe asta proaspătă, ar fi bine să ne bucurăm de ea și călită, și în salate, și în ciorbe. Și în special o recomand doamnelor care țin în mod special la siluete. E o mâncare foarte ușoară, da? Nu se depune nimic și în același timp este și sățioasă. Chiar dacă este călită? Chiar dacă este călită, e impropriu spus călit, pentru că eu doar am încins puțin ulei, o să vin și în năbuș, nu las așa, da? Întotdeauna fac așa, nu sunt de acord cu prăjitul excesiv. E o ușoară sotare, mai bine spus, dar numai că să se îmbrace în peliculă de ulei și o să vin imediat cu puțin apă și lasă să se înnăbuș. Adică ideal este undeva la 3-5 minute maxim să sotăm, da? Călim. E puțin impropriu spus, dar eu încă nu am găsit cuvintele potrivite să-i spun acestui preparat altfel decât varză călită. Trebuie să mă gândesc serios, având în vedere că nu o călim în exces, pentru că, după cum știm, în tradiția noastră românească, varza se călește în ulei încins, 10-15 minute, pe urmă se lasă la foc moale, se tot mestecă până când scade foarte mult. Eu nu o să fac asta, o să merg pe varianta sănătoasă. Deja, după cum se vede, uleiul și-a întins pelicula și pe varză peste tot. Doar o să vin cu apă, nu cu multă apă, pentru că odată ce am pus capacul o să lase varza apă, iar la urmă o să vin cu roșii care vor lăsa și ele sucul lor și va fi numai bine. Da? Nu sunt indicate preparatele astea care sunt prăjite în exces foarte, foarte mult.
O să dau pe focul din spate pentru că în paralel vreau să pregătim chifteluțele de dovlecel. O lăsăm în spate la foc domol și la momentul potrivit o să venim și adăugăm roșiile, mărar și vedem dacă mai are nevoie de sare. O să punem ceva, probabil puțin piper alb, discret, sau ardei iute. Puteți să vă jucați cu gusturile dumneavoastră. Ok, deci, cum spuneam, varza se înăbușește, da? Doar s-a încins uleiul ca să dea gustul ăla specific, varză călită. Și-a dat drumul și butterfish împreună cu somonul din grăsimea pe care o au. O să lucreze frumos în liniște acolo. Bun. Deci roșiile o să meargă împreună cu varza la momentul potrivit. Ca și condiment o să punem cimbru și o să punem mărar verde chiar la sfârșit. Bun. Pentru partea de chifteluțe, au pârjoale, cum vreți să le numiți. Am găsit în piață la producătorii locali zucchini, spunem noi. De fapt este un dovlecel cu coaja verde, are o textură un pic mai dură, nu lasă atât de multă apă precum dovlecelul clasic pe care noi îl știm. Dar ca să nu ia foarte multă făină pe smet și așa și să devină clicos în urma procesului termic, întotdeauna dau pe răzătoarea mare dovlecelul. Deci dovlecelul se spală, se taie pe jumătate, cu o lingură se elimină tot ce înseamnă pulpă cu semințe și rămâne doar coaja și stratul imediat. Se dă pe răzătoarea mare, se pune puțină sare și se lasă o jumătate de oră să dea drumul la apă. O să eliminăm surplusul de zeamă pe care o lasă. Surplusul acela de zeamă puteți foarte bine să-l adăugați, dacă va fi cazul, în varza călită. Da? E un preparat care oricum cele două merg împreună la servire, așa că nu e niciun fel de problemă, iar gustul de dovlecel este unul discret. Am cunoscut persoane care sunt sensibile la gustul de dovlecel, nu înțeleg de ce, dar suntem toți diferiți. Și ca atare, pentru a fi potrivit preparatul pentru toată lumea, o să combin și cu puțină soia, să bag puțin usturoi și încerc să mă acopăr ușor gustul de dovlecel cu puțină ceapă călită și mărar în ulei presat la rece. Pentru început o să elimin surplusul de apă de la dovlecel. Granulele de soia, bineînțeles că le-am hidratat înainte. Nu este neapărat necesar să le hidratați în apă fierbinte sau în supă bază, este după cum considerați dumneavoastră. Având în vedere că eu oricum condimentez, zic eu, generos în toate preparatele pe care le fac, nu am nevoie să am gusturi din mai multe părți, ca și complex de gust, da? Pun eu condimentele de care am nevoie la final. E destul de, te poate păcăli ușor, adică dacă pun și în dovlecel condimente pe lângă sare, mai pun și în soia, în apa în care hidrate soia, s-ar putea să mă pierd și la urmă, din obișnuință, vin eu cu condimentele pe care vreau să le adaug și am stricat preparatul, da? Asta așa, ca mici atenționări pentru doamnele ocupate cu viața, cu copilași, cu jobul, cu toate cele, ca să nu ne dăm de lucru și să facem gafe nedorite și necontrolate în bucătărie. E bine de știut să ne organizăm astfel. Okay. Zeama aceasta are foarte mult fier și calciu, din câte mi-aduc eu aminte, ceea ce înseamnă că e păcat să se piardă. Acum, care sunteți curajoși și nu aveți o problemă cu gusturile mai puțin familiare, o puteți savura așa cum este, sau eu personal nu arunc niciodată, pentru că am spălat foarte bine dovlecelul, o să o strecor și poate să meargă foarte bine alături de lichidul dintr-o ciorbă, da? O ciorbă de legume, în care oricum aveam să pun dovlecel. E un plus de valoare nutritivă. Sau se poate folosi foarte bine la un gazpacio, da? Să fie un plus de gust pe lângă un gazpacio de castravete, nu e o problemă. Cu fugi de gheață, cu iaurt grecesc. Se poate consuma în diverse feluri. Bun. Am pus dovlecelul, are puțină sare, da? Am specificat. O să pun granulele de soia. Să vedem de cât avem nevoie. Cât cere. Eu întotdeauna fac mai mult pentru că îmi gătesc zilnic și
am nevoie, oricum am nevoie de, să zic așa, de semi-preparate ca să alcătuiesc noi rețete. Deci nu se pierde absolut nimic, da? Mie personal îmi place așa, nu vreau mai multă soia decât se vede. E usturoiul pentru că nu vreau să acopăr integral gustul de dovlecel, fiindcă oricum o să vin cu condimente care să mă ajute să obțin ceea ce eu îmi doresc. L-am tăiat mai mare, da? Pentru că el în momentul în care va da de căldura uleiul în care o să prăjim chifteluțe, o să-și dea doar aroma necesară, nu integral, da? Dacă îl zdrobim, o să acopere mult din gust și nu-mi doresc asta, dar dacă sunteți iubitori și m-aș bucura să știu că iubiți usturoiul, puteți să-l zdrobiți să fie gustul mai intens. Spuneam că pentru o dulceață în plus am călit foarte puțină ceapă pe care am tăiat-o julien, da? Și am pus puțin mărar chiar la sfârșit. Compoziția aceasta o adăugăm peste dovlecelul cu granule de soia. Amestecăm să vedem ce se întâmplă, câtă zeamă avem. Avem două variante. Eu aleg varianta de această dată cu pesmetul pentru a lega compoziția. Puteți la fel de bine să folosiți pâine muiată, stoarsă foarte bine și probabil va trebui puțină făină albă, dar vedem. Întotdeauna când gătim, preparatul ne ghidează spre următorul pas, da? În funcție de ingredient, de natura lui, de cât apare. Nu putem vorbi de un standard din acest punct de vedere, da? Mie, după cum îmi pare, nu este exagerat de multă apă, ceea ce înseamnă că nu o să-mi ia foarte mult pesmet. Eu vreau să fie ușor crocante, din acest motiv o să pun bicarbonat. Dacă le vreți pufoase, aerate, puteți să puneți o lingură de făină albă și puțin bicarbonat. Eu, de această dată, având în vedere că voi servi aceste chifteluțe cu varză călită, merg doar pe această variantă. Oricum mai faci un pic de făină trebuie, da? Un pic de făină. Sau puteți să puneți amidon. Sau o lingură de făină din care jumătate amidon, jumătate, ne putem juca și așa. Eu de data aceasta o să pun doar puțină făină albă la momentul potrivit. Se fac destul de repede, da? De câte ori fac preparate de astea mai, să zicem așa, ușor, mai simandicoase oarecum. Mi-aduc aminte de multe doamne care se plâng că stau mult în bucătărie, când au făcut o chifteluță sau o pârjoliță sau ceva de genul. Nu este chiar așa. Dacă ne organizăm, da. Eu chiar în timp ce făceam rețeta aceasta am avut și alte activități, așa că se poate, da. Acum nu atât de ample precum ale mămicilor, dar oricum. Bun, să adăugăm puțină făină albă. Puteți să folosiți foarte bine făină integrală, făină de secară, fugi de secară. Sunt multe opțiuni. Eu astăzi așa am decis să le gătesc. Se mai poate face o chestie pentru cei care chiar nu vor să le prăjească în baie de ulei. Eu am ales să le fac tot în baie de ulei pentru că așa suntem familiarizați cu pârjoala, da? Putem să le trecem prin pesmet grunjos, fie că îl cumpărăm, pesmetul panko. Dar pentru aceasta indicat ar fi să ne facem un beșamel rece, doar din făină, poate o linguriță de muștar, da? Un picuț de lapte vegan sau nu mai având în vedere că am pus și pește, depinde în ce moment al anului suntem. Trecem pârjoala formată, o trecem prin făină, adică da, prin făină albă, o tapetăm cu făină albă, trecem prin lăptic și pe urmă prin pesmet și punem pe hârtie pergament, la cuptor, se poate și această variantă. Depinde ce doriți și cum aveți nevoie, da? Dacă știți că aveți probleme cu arsurile la stomac, indicat este să mergeți pe varianta de preparare la cuptor. Eu, având în vedere că nu fac exces de mâncare niciodată, din când în când o pârjoliță de genul ăsta și cu o varză înăbușită, e numai bine, nu am avut probleme. Având în vedere că este vară, mie îmi place să las așa varza, adică să nu o roșesc, să nu pun boia sau
turmeric sau altceva, chiar vreau să o văd așa cum am luat-o din grădină. Pot să adaug roșiile pentru că varza mea deja a început să se înmoaie. Așa cum am specificat, o să o las ușor crocantă ca să mă bucur de toată valoarea ei. Nu mai pun apă, ca să vedeți mai de aproape, da? Deci apa s-a evaporat, a răsat și apa. Acum, în momentul în care voi pune capacul, se vor înmuia roșiile și vor lăsa apa necesară de care am nevoie. Ca și idee, varza deja este făcută, da? Noi vorbim de undeva la 10 minute s-a făcut o varză călită, da? Foarte simplu. 2 porții am eu aici, la fel se pot face și 100 de porții într-o oală pe măsură, da? Tot în același interval de timp, dacă respectăm pașii pe care vi-am sugerat. Bun. Eu o să vreau acum să gust puțin, să vedem dacă, pentru că este aproape de final, a rămas foarte puțin din sarea care am pus-o atunci când am muiat-o. Pentru gustul meu mai vin cu puțină sare. Este varză, varza întotdeauna are nevoie de mărar și cimbru, e regulă. Dacă aveți cimbru proaspăt în grădină, folosiți-l pe acela. Eu în acest moment nu dispun de. Mai punem puțin mărar. Eu am ales să pun și puțin pătrunjel, dar chiar înainte de servire ca să am acel verde viu în farfurie. Îl las pentru acel moment. Pentru acum doar cimbru și mărar. Puteți să puneți o foaie de dafin dacă vă cade bine. În zona de unde vin eu, la varza călită, tot la fel se pune chimin. E o altă sugestie. Aici, mie îmi place să zic că atunci când vorbim de condimente, acolo e vorba de personalitate și până la urmă de mediul din care venim și cum am înțeles noi mâncarea. Da? Asta am terminat, o să pregătesc o tigaie ca să prăjim pârjoalele. Varza mai are nevoie cel mult 10 minute, da? O să dau focul puțin mai încet, ca să se evapore toată apa așa încet. Da? Bun. Pentru pârjoalele acestea, eu doar o să am nevoie de o peliculă de ulei pe mână, ca să o pot modela. Am cunoscut bucătari care trec pârjoala prin făina albă și pe urmă în ulei. Se arde făina aceea albă și nu e bine. De aceea, cel mai simplu este să prăjim așa în ulei, cum avem compoziția. Doar ne ajutăm de puțin ulei ca să ne fie mai ușor la modelat. Până atunci o să modelăm 2 pârjuluțe. Am pus puțin ulei ca să, cum zic eu, să nu-mi dau de lucru. Da? Eu pârjoalele de dovlecel le dau această formă. Încercați să le faceți cât mai subțiri cu putință, ca să devină crocante. Pentru o porție, undeva la, să zicem, 50 de grame, poate 70, o să punem 3. Nu sunt grele, e în regulă. Pe măsură ce acționează ingredientele între ele, se face masă, adică așteptăm să încingă uleiul. Între timp o să-mi tai și pătrunjelul pentru că varza mea va fi gata. Bun. Verificăm, da, să nu o pierdem, având în vedere că nu are apă. Chiar dacă este înăbușit, să nu se prindă de tigaie. Acum, vasul în care eu gătesc este foarte bun, dar precauția este foarte importantă. Ok. E în regulă, poate să mai stea. Punem pârjoalele la prăjit. Aceste pârjoale, mie personal, îmi plac foarte mult în posturi. Sunt destul de sățioase, merg și la școală într-un sandwich. Le recomand cu căldură.
Și aceeași rețetă puteți să jonglați, să faceți cu ciuperci. Da? În loc de dovlecel, să folosiți ciuperci. Puteți să eliminați soia, puteți să folosiți fulgi de ovăz și ciuperci, sau puteți să folosiți fulgi de ovăz și de dovlecel. Ne putem încerca mai multe variante. Eu personal zic că ar fi tare bine să învățăm să ne preparăm noi în mare parte din produsele care le găsim în magazinele bio. Tot, brânzeturi, lactate, pâine, da? Putem să le facem noi. Nu este foarte greu, doar că suntem speriați de faptul că e un alt tip de bucătărie. Abia facem față să facem copilașilor 5 porții de cartofi prăjiți și, știu eu, 5 felii de pariză repede la tigaie și da, ok, am înțeles. Da, poate ne mai gândim și găsim soluții. Eu am arătat că se poate face foarte repede, arată și foarte bine. Vă garantez că este și foarte gustos, deci îndrăzniți. Da, varza mea călită e gata. Da, a durat undeva la un sfert de oră, zicem. Să știți că la fel e și cu varza murată, putem face același lucru, rămâne tot crunchy, dar e important să alegem varza potrivită. Când facem așa mâncare de genul ăsta cumva repejor, alegem o varză cu frunzele ușor transparente, da? Și tăiem cât putem de fideluță. Dacă o stoarcem foarte bine, o să avem același rezultat și cu varza murată, da? Și încercați să nu vă mai speriați de ideea asta legată de preparatele că nu să fierte încă. E foarte important legumele să fie crocante în mâncarea noastră, da? Nu trebuie să se facă pastă, o varză călită. Ea trebuie să rămână crocantă, să o vezi acolo că e varză, nu e ceva care miroase a varză, că așa am eu în memorie, să arate a varză. Da, părcioluțele sunt aproape gata. Acest tip de preparat se poate servi și cald și rece, mie personal îmi cade mult mai bine rece. Și ca recomandare puteți folosi un iaurt grecesc vegan, da? Puteți să puneți pe varză sau să-l puneți pe pârjoale ca să fie un pic mai răcoros. În același timp, cu toate combinațiile care sunt aici, dacă puneți în iaurtul grecesc o frunză de mentă tăiată fideluță, e de nota 10. Nu e un gust comun de-al nostru, dar ne duce puțin spre Grecia, chiar și spre Franța. E o combinație potrivită, merge foarte bine cu acest tip de preparat. Bun, eu am terminat pârjuruțele, le scoatem un pic să se scurgă de surplusul de ulei. Eu nu am un iaurt grecesc la îndemână în acest moment, dar am o smântână. Ok. O să pun acum, așa cum am zis, verdeața. O să fie acel verde viu. Cam atât, este suficient, da? Aceasta este rețeta. Dacă eliminăm butterfish-ul, e ideal pentru o zi de post. Acum suntem în dezlegare la pește, e o săptămână cu harți. Eu am ales această variantă. Vă doresc poftă bună și spor la sănătate! Mulțumim ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, că ne-ai săturat pe noi de bunătățile tale cele pământești